de exemplu, și o să vă arăt ce fac eu într-o seară, aproape într-o seară, mereu. Am mâncat și acum e rândea de jucat. Și cred că o să facem și o serie care o să ne jucăm. Mai întâi să căutăm jucările. Bam, bam, bam. Era acum, hai să vă explic. Era și frumoasă cu scuze cu niște prietene. Erau niște 3 prietene. Adică vă mai discut și încep. Cât mai este? Cum am plictisit. Hai, fată, mai avem câțiva și ajungem. De ce? Da, fată. Dacă noi suntem cele mai bune prietene, da? Hei, n-ați uitat de mine. Nu băga seama, nu știu pe cine e aia. Sunt prietena ta! În fine, nu băga seama, nu-i prietena mea, este foarte urâtă. Da, în fine. Nici nu mă suportă. Nu băga seama, e plângăcioasă, nu știu cine e aia. Nici eu, abă, n-am cine e aia. Ale... Nimeni nu mă iubește. Sărăcuța fată. Hei, bună! Bună! Ce cauți aici? Sunt o veche prieten de ieri. Că m-a înlocuit. Adică cu tine. Și acum văd că și pe tine te-a înlocuit. Dar în fine, hai să discutăm. Au, mă ține acum. Nu mă dau seama, nu știu cine e aia. Aha, da. În fine. În fine. Da, ce faci? Nelemați călătorii. O să... Aproape să ajungem. Prima dată o să mergem la grădina zoologică. Vreau să vă luați un animal. Asta e un animal?